Cum să creezi produse digitale în Canva? Hello tuturor! Astăzi vom vorbi mai pe larg despre produsele digitale pe care le poți vinde online și pe care le poți crea în aplicația Canva. Ce sunt produsele digitale? Produsele digitale sunt acele produse pe care le poți vinde într-un format digital și nu vei fi nevoit să le creezi de mai multe ori, pentru că odată ce vei lista produsul, listarea doar se va reînnoi și vor putea cumpăra milioane de oameni, pentru că listarea nu va dispărea niciodată, produsul va fi creat doar o singură dată și va putea fi vândut de nenumărate ori pe magazinul tău. Unde poți să vinzi aceste tipuri de produse? Eu recomand platforma Etsy pentru a vinde produse digitale. Această platformă este cunoscută pentru aceste tipuri de produse. Poți crea produsele și le poți vinde pe platforma Etsy, acolo le poți lista. Iar următoarea întrebare ar fi cam ce produse digitale se vând. Există două mari categorii de produse digitale, printuri și template-uri. La printuri, diferența dintre printuri și template-uri este că printurile se printează, bineînțeles, sunt vândute ca să fie printate, iar template-urile sunt vândute ca să fie refolosite de către oameni, pentru rețele de socializare, dar nu numai. Cum se creează aceste produse? Eu am un magazin Etsy și creez produsele digitale în aplicația Canva, în această platformă. Este foarte ușor să-ți creezi un cont gratuit în Canva și acolo vei fi nevoit să creezi produsele digitale dacă ai și dorești să ai un magazin pe Etsy cu produse digitale. În următoarele minute vom învăța pas cu pas cum să creezi un produs digital în Canva, vom crea de la cap la coadă un produs digital și apoi vom învăța tot pe laptop, vă voi arăta cum să listezi acest produs în magazinul Etsy. Exact, ce titlu trebuie să pui, descriere, hashtag-urile potrivite, keywords, tag-urile potrivite, exact pozele pe care să le pui la listarea ta. De altfel, imaginile pentru listare vor fi create tot în Canva. Deci urmărește următoarele minute dacă vrei să afli cum să creezi un produs digital și cum să listezi pe magazinul Etsy.
Cam așa stau lucrurile în ceea ce privesc produsele digitale. Dacă vrei să creezi un magazin Etsy, asigură-te că ai exersat înainte aceste abilități cu crearea de produse digitale, cu crearea de grafică, cu elemente digitale. Trebuie să ai un pic dezvoltată partea asta artistică și astfel vei crea produse digitale foarte atractive, iar mai apoi trebuie să știi să te ocupi și de magazinul Etsy, să știi cum să-ți listezi produsele, ce titlu să folosești. Dacă nu știi să faci acest lucru, urmărește cu atenție exact ceea ce am făcut cu câteva secunde înainte, cum să adaugi titlul, ce titlu să adaugi și exact fiecare pas pe care trebuie să-l urmezi atunci când listezi un produs digital pe Etsy. Mulțumesc tare mult pentru vizionare, sper că v-am fost de ajutor, nu uitați să vă abonați, mă veți ajuta extrem de mult. De altfel, dacă aveți întrebări, mi le puteți adresa pe pagina de Instagram rebecca.matei. Și ne vom revedea și în următorul video, bineînțeles. Bye!